Emi, cred că ceea ce am învățat eu pe mama în nevinovăția mea pueră și apoi am învățat ea pe mine. Este că ar fi foarte frumos dacă nu ne-ar durea inima. In English, that is, I taught this my mother, and then my mother taught me after she died and before and then through her life. And our father put us in a pie, and like two bunnies that we were. It would be so beautiful if our hearts wouldn't ache.